Spitalul Municipal, școlile, grădinițele și toate instituțiile care aparțin de primăria municipiului Hunedoara vor plăti facturi la energie electrică reduse la jumătate față de acum 2 ani. La fel va fi și pentru iluminatul public. Asta deoarece astăzi la sediul primăriei municipiului Hunedoara s-a organizat o licitație pe Bursa Română de Mărfuri pentru achiziția de energie electrică. Și dacă până acum 2 ani primăria plătea 268 de lei pe megawatt, astăzi s-a reușit obținerea unui preț de 133,83 de lei, ceea ce înseamnă o economie de 762.086 de lei.